Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei la o nouă etalare despre mesaje bonus. Mesaje bonus fără limite de timp, valabile pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. Și nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a, nu știu, a asculta mai multe mesaje. De ce nu? Poate, dacă nu găsiți aici, găsiți în cealaltă parte, da? Hai să vedem. Pentru gemeni, primele 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem care sunt ele. Vom scoate câte 3 mesaje din 4 seturi de cărți, da? Începem. Gemeni, ai un mare da aici. Interesant, foarte frumos. Limite. Și intuiție. Și aici avem un nu, contradicție, ca întotdeauna. Geamănul e cu fratele bun pe un număr, fratele rău pe un număr, să spunem așa, un da și un nu. Ori tu ești cu fundul în două luntre și nu știi ce vrei. Câteodată zici, da, domne, vreau acel ceva. După aia spui, nu, acum nu mai vreau, stai să mă mai gândesc. Există în tine o limită. Ce se întâmplă cu voi? De ce nu știți ce vreți de fapt? Dacă aștepți un răspuns, să spunem că universul vrea să spună da pentru tine, dar faptul că tu ai niște frâne, există ceva în tine care te limitează. Tu nu-ți dai seama. Ori este un tipar de gândire negativă. Pentru că aici avem un răspuns pozitiv și probabil acest răspuns negativ vine din cauza că tu, într-un mod inconștient, aici avem intuiție, într-un mod inconștient întotdeauna faci ca lucrurile să nu se întâmple în viața ta, chiar dacă, Doamne, are un da pentru tine. Tu ai puterea, pentru că ai niște limitări, ai puterea ca din tine, da? Această persoană iese din gura ei și ține în mâini așa o lumină galbenă. Da? E ca și cum ceea ce tu spui se face realitate, manifesti. Și ce manifesti în viața ta este un nu. Dar tu ai aici deschise căile pentru a fi un da, îmi vine să zic. Da? Atenție mare, dacă vă regăsiți aici. Vedeți ce faceți cu aceste limitări. Mesajele sunt, rezolvă-ți problemele care te limitează. Într-un mod intuitiv, tu știi foarte bine, intuitiv, în tine se află răspunsul, tu știi foarte bine ce te limitează. Nu trebuie să spun nici eu, nici terapeutul, nimeni. Tu știi. De ce? Atunci când ai cale liberă în această viață, tu ești cel care manifesti un nu. De ce? Ce te limitează? Nu pot să zic altceva. Hai să vedem ce iese mai departe, ce alte mesaje ies mai departe, ca să putem să ne dăm seama dacă aici într-adevăr vorbim despre tine, că tu singur te frânezi sau sunt din altă parte limitele astea. Hai să vedem alte mesaje pentru gemeni. Eliberează-te de nevoia de a te plânge. Poate că aici limitările cele mai mari pentru unii dintre voi sunt asta așa și toată ziua nu fac decât să mă plâng. Că mie nu merge nimic bun în viață, că nu știu ce, dar nu profiți aceste avantaje pe care, sau mă rog, mai zicem răspunsuri pozitive din partea vieții, tu nu le profiți. Tu rămâi doar în a te plânge. Că nimic nu-ți merge bine pentru că tu manifesti numai lucruri negative sau manifesti numai refuzuri, dacă vrei. Da? Avem această persoană, nu voi citi mesajul care vine de pe dos, da, din spatele acestei cărți, pentru că vreau să mă las ghidată doar ce îmi transmite imaginea respectivă.
Dacă aici vorbim despre a te elibera de nevoia de a te plânge, aici avem această persoană, iese din sufletul ei niște, hai să-i numim porumbei negri, ca să nu zic niște ciori. Da, să mai și glumim un pic. Aceste păsări negre care ies din gâtul, pieptul acestei persoane, mie îmi lasă de înțeles că tu ai niște acumulări negative în tine sau ranchiună, poate fi ură, de ce nu? Hai ca să nu mai fim atât de fini, mai zicem și cuvinte mai grele, că și la etalarea pe care am făcut-o zile trecute despre eclipsă sau pentru eclipsă, la voi n-a fost o etalare ușoară sau nu au fost mesaje ușoare, care nu mi-a fost ușor să spun acele lucruri. Dar na, cineva trebuie să le zică, cumva. Ai strâns multe înăuntrul tău, poate ură față de alții care au o viață mai frumoasă decât tine, poate ranchiună pentru că ai suferit și în loc să nu neapărat să ierți, ci în loc să te eliberezi de acele trăiri urâte sau evenimente urâte, experiențe urâte pe care le-ai avut, în loc să te eliberezi de ele, ai rămas cu ele în sufletul tău și în tine s-a format cumva un suflet negru, îmi vine să spun. Na. Poate fi un caracter răutăcios, atenție, pentru alții dintre voi. Eliberează-te de nevoia de a te plânge toată ziua că nimic nu e bun în viața ta sau că tu niciodată nu o să ai o viață bună. Da? Scoate din tine veninul, îmi vine să zic. Scoate veninul care te negrește pe dinăuntru. Nu pot să zic altceva. Când ne plângem, dragii mei, toată ziua, bună ziua, nu facem decât să ne înveninăm. E ca, știți că era, nu știu dacă e neapărat era o anecdotă, dacă nu mă înșel, în care spunea, sau se spune câteodată despre femei, că, vezi, Doamne, avem venin pe limbă și dacă ne-am mușcat limba, ne-am învenina singure, în loc să înveninăm pe alții. Era cumva așa o povestioară despre chestia asta, nu mi-aduc aminte, dar eu acum o iau ca pe o anecdotă, da. Dacă noi avem, nu doar femeile, și bărbații se plâng, nu doar aici, mai ales în Spania, am văzut mai mulți bărbați decât femei care se plâng, da. Sau care își plâng de milă, atenție, este același lucru. A mă plânge la tine că nu merge bine în viață sau mă plânge de milă, e tot aia, da? Și mă înveninez cu propria mea poveste. Despre asta e vorba aici, dacă n-ați înțeles încă la ce mă refeream. Mănâncă alimente sănătoase. Dacă tu aici nu faci decât să manifesti lucruri urâte în viața ta, poate nici cu sănătatea nu stai bine, pentru că atât de mult venin și ranchiună, ură, ce-o fi aici, înnegrește sufletul, omoară și corpul. Așadar, încearcă și prin alimentație, de foarte multe ori, putem să devenim mai pozitivi. În corpul nostru se întâmplă un proces în momentul în care dăm mâncare sănătoasă corpului, se întâmplă un proces care are legătură și cu stadiul nostru mental. Adică se schimbă și în neuronii noștri, se simt și ei mai, hai să zicem, mai energizați pozitiv, dacă vreți. Da? Cam asta vreau să transmit aici. Următorul mesaj: schimbă macazul. Nu mai sta în zona ta de confort, cum te-ai obișnuit aici să stai limitat, plângăcios, cu ură în tine și așa mai departe. Nu, schimbă macazul, încearcă să dacă aici stau și sunt doar
în gânduri negative și în sentimente de frustrare, de, cum am zis mai devreme, de neputință sau de ură sau de ce-o fi ele, de venin înăuntru nostru, aici trebuie să învățăm să fim exact invers, da? Alimentându-ne sănătos, ajungem să devenim sau să ni se facă clicul în cap să zicem, doamne, trebuie să fiu mai pozitiv, trebuie să scap o dată de ura asta din sufletul meu, trebuie să scap o dată de veninul ăsta, că îmi fac rău singur, atunci când conștientizez, eclipsa din berbec poate te face să te trezești într-un fel sau altul, că cel care se înveninează singur ești tu și cel care își provoacă o viață amară ești tu, prin propriile tale limitări. Tu știi care sunt acelea. Schimbă macazul gândurilor tale, bine să zic. Trăiește momentul, ne spune această carte. Nu știu dacă am văzut vreodată acest mesaj. E ca și cum trăiește în fiecare zi ziua respectivă. Dacă ziua de astăzi vine cu probleme, ok, acceptă, toată lumea are probleme, da? Dar mâine este o altă zi, mâine trăiește ziua de mâine. Simte zilele când trec pe lângă tine. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem, îngerii iubirii, ce mesaje mai au pentru voi. Pentru gemeni. Fă un efort, poftim, toate cărțile ne spun același lucru. Fă un efort. Și în iubire trebuie să faci efort, da? În iubire sau în relația ta, dacă ai o relație. Marea iubire merită să-i fie. Mari iubiri, mereu traduc urât aici. Mari iubiri, da? Merită să-i se respecte etapele prin care trebuie să treacă. Dacă tu, din punct de vedere al relațiilor, treci așa ca gâsca prin apă, prin relație și nu te bucuri de relația aia, nu lași să treacă prin procesul natural de creștere a relației, da? Vrei, dacă acum te-am cunoscut, săptămâna viitoare vreau să mă mări cu tine. Nu despre asta e vorba. N-ai cum să ajungi atât de repede să construiești o relație stabilă, ne dându-i voie acelei relații să se dezvolte. Așadar, aici despre asta este vorba. Indiferent că ești sau nu într-o relație, indiferent ce se întâmplă în relația ta în momentul de față, problema pe care o ai, în loc să stai și să te înveninezi, în loc să stai și să te plângi, că vai de mine ce partener de viață am, vai mama lui, mai bine ia problema cu care vă confruntați, schimbă-ți maniera în care te-ai comportat până acum, că poate ești negru pe dinăuntru și tot timpul ești cu gura pe celălalt și îi zici de toate și vai de mine ce nu îl negrești și pe altul. Pune mâna și fă un efort aici și dă-i voie problemei alea cu care vă confruntați ca să o puteți rezolva. Există niște etape. Nu poți să treci de la acum te urăsc, de exemplu, da? Un exemplu tâmpit ca să mă înțelegeți. Te urăsc, nu te mai suport, nu mai vreau să fiu cu tine, bla bla bla, la a repara relația mâine sau poimâine. Nu! Când avem sentimente atât de urâte sau de veninoase către partenerul de viață, n-avem cum să reparăm mâine sau poimâine. Este un întreg proces prin care trebuie să treacă această stare pe care eu o am, da, de venin, și să mă hotărăsc odată, pentru că dacă odată zic da, vreau relația asta, după aia zic nu, nu mai vreau relația asta, avem o problemă cu capul aici. Deci, fă un efort și vezi care este procesul pe care trebuie să-l faci
și în relația ta. Vezi ce eforturi trebuie să depui și tu în relația ta. Da. Exprimă-ți iubirea. Poate asta trebuie să faci. Poate tu ești așa de centrat pe venin și pe ură și pe alte lucruri de mamă ce toată ziua mă plâng că ești cea mai nașpa persoană cu care am putut să mă căsătoresc, în loc să îți dai seama. Ți-ai dat seama că și tu poate nu te-ai exprimat, poate că nici tu, nici celălalt nu se simte încălzit de tine, ia gândește-te puțin. Ia gândește ce eforturi trebuie să faci tu. Aici e despre tine, ți se spune ca tu să faci primul pas către celălalt. Relație karmică. Da, de ce nu? Mulți dintre noi trăim relații karmice. Care e problema? Karmă înseamnă învățare. Da? E o relație karmică. Fiecare dintre voi aveți de învățat unul de la celălalt ceva. Nu zice nimeni că o relație karmică trebuie să fie veninoasă sau trebuie să fie frumoasă. Nu. Este pur și simplu o relație în care fiecare dintre noi avem ceva de învățat de la celălalt. Am venit, Doamne, de acolo dinainte să ne încarnăm în acest corp, în acest an, în acest moment, secol, da, ca să fiu mai concretă. Am venit cu un contract între noi doi și am spus, trebuie să trecem prin asta ca să putem să învățăm asta. Punct. Nu avem altceva de zis când vorbim despre relații karmice. S-a vorbit atât de mult despre karmă și despre relații karmice și sunt alții care visează cai verzi pe pereți cu suflete, nu știu cum, dragii mei. Hai să încercăm să fim, dacă tot vorbim cuvinte mari, măcar să le înțelegem, da? Suflete gemene. Deci aici vorbim despre persoane care, dacă tu crezi că ești sau crezi în suflete gemene, crezi în relații karmice, crezi în... Nu poți să rămâi într-o relație. Vezi, Doamne, suntem într-o relație karmică, ne e greu, îl urăsc, nu mai pot, dar e karmă, Doamne. Nu, eu nu mai trebuie să fac nimic, trebuie să dorm în papuci. Nu, nu e despre asta. Dacă tu crezi în suflete gemene, în relații karmice, în minunile astea și n-ai înțeles despre ce e vorba, da? Într-o relație karmică sau într-o relație cu sufletul tău geamăn. Ce înseamnă suflet geamăn? Un suflet la fel ca tine, adică sunteți gemeni, în oglindă, uitați-vă cumva unul la celălalt și vedeți ce Dumnezeu aveți de învățat în relația asta. Da? Suflet geamăn nu înseamnă că sufletul ăsta trebuie să gândească ca tine, să simtă ca tine neapărat, să îi bată inima la fel ca tine. Nu, că de astea suntem diferite femeile de bărbați și așa mai departe, da? Nu e despre asta. Cei care n-au înțeles contextul sufletelor gemene și a relațiilor karmice să încerce să caute din punct de vedere psihologic ce înseamnă, nu ce spun tâmpiții pe YouTube-uri, pentru că sunt mulți care vorbesc așa prostii și noi credem ca fraierii tot ce auzim în loc să discernem un pic. Da? Sufletul tău geamăn, că s-au mai vorbit despre flăcări gemene. Eu nu știu dacă am mai vorbit o dată tot la gemeni, cred că a fost. Dacă n-ați văzut, pe YouTube, nu, pardon, pe Netflix există un serial, are câteva episoade, o miniserie, cred că este, un miniserial, nu este cu foarte multe episoade. Se cheamă Twin Flames. Dacă există în România, pentru că aici la mine în Spania, da, știu că am înțeles că e diferit. Netflix-ul dintr-o țară într-alta transmite lucruri diferite. Dar dacă există acolo unde voi sunteți această miniserie, Twin Flames se numește. Uitați-vă, pentru că toate aceste, mie îmi vine să spun porcării, nu sunt porcării pentru mine, sufletele gemene și relațiile karmice nu sunt porcării, dar eu le înțeleg altfel, da?
porcăriile care s-au vorbit despre flăcări gemene, suflete gemene și așa mai departe, distorsionează mintea umană. Încercați să vedeți acel mini-serial ca să vedeți cât de... Eu mereu pun cuvinte de-astea urte și vorbesc urât. În unele momente vorbesc urât pentru că lumea e scurtă, ca să nu zic altfel, și se bagă niște chestii pe care, când le-am văzut în serialul ăla, am înnebunit, am zis, nu e adevărat să fie lumea atât de tâmpită. Deci nu. Vă recomand să vedeți. În cazul în care voi, veninul ăsta pe care îl aveți în voi și ura față sau, mă rog, nu știu, problema care o ai cu partenerul tău de viață, poate pleacă de acolo, după ce vezi serialul ăla, poate încerci să te iluminezi și să vezi că, domne, într-o relație se fac eforturi și ne exprimăm din punct de vedere emoțional, da? Nu trăim în relația doar pentru că singurul lucru care ne ține în relație este, domne, suntem suflete gemene și mai avem aici și niște relație karmică între noi și că e doar karma ce mă face pe mine să mă înveninez. Nu. Da? Așa că încercați să căutați acel mini-serial. Hai să mai vedem niște mesaje. Nu știu ce se întâmplă la voi de iese atât de urât. Și din punct de vedere al etalării pe care am făcut-o la eclipsă, urât de tot am văzut la voi. Na, ce să zic. Hai să vedem. Și mi-aduc aminte că în trecut era o persoană, bine, în trecut, acum câteva luni de zile, era o persoană, o femeie pe acest canal care zicea, de câte ori comenta ceva pe canal, spunea că vai de mine, nu știu, ceva de genul, numai dezastre la geme, nu m-a urât, nu m-a, aoleu, ce să se întâmple cu ea, că nu m-a urât vine. Genul ăsta de persoane au nevoie să vadă anumite genuri de mini-seriale și au nevoie să audă anumite genuri de mesaje în felul ăsta, de genul ăsta, da? Ca să mă tot repet aici. Îmi pare rău, dacă încă mai sunteți pe acest canal și vreți să mai comentați doar din punct de vedere aoleu, aici mă plâng toată ziua, mă plâng. Îmi pare rău, dragă doamnă, va trebui să vă schimbați aici macazul gândurilor, da? Pentru că nu face decât să vă țină țintuită într-o energie foarte negativă despre viață. Următorul mesaj pentru voi, 9 de foc, 9 de bâte. Această carte vine cu următoarele mesaje: protecție, preparare sau pregătire și reziliență. Sau, mie vine să spun aici, tărie, putere. 9 de bâte este o carte a puterii. A puternicului, mai repede spus, da? Puternicului, a acelei persoane puternice care a răzbit, domne, prin viața asta, a trecut cu bine, s-a ridicat de la pământ, mai a agățat așa acolo într-o bâtă, dar mai poate să mai ducă. E ca și cum aici ce nu te-a omorât te face mai puternic. Asta este esența noului de bâte, trebuie să îl înțelegem așa, da? Vine cu mesajul protecției. Primul mesaj este protecție, ca și cum ori tu ești tot timpul pe protecție, pentru că n-ai încredere în nimeni și nimic în viața asta și nici așa, pentru că este o extremă, da? Cădem dintr-o extremă într-alta. Ori poate n-ar strica să-ți vezi, să-ți cunoști limitele și să știi când să te protejezi, da? Pentru că aici avem și mesajul intuiției. Dacă tu ai suferit, te-ai negrit pe dinăuntru, ori pentru că, nu știu, uite, așa ai fost dezamăgit tot timpul din punct de vedere emoțional, toată lumea și-a bătut joc de tine într-un fel sau altul, ca să ne înțelegem. Dacă tu, intuitiv, tu știi foarte bine, domnule, care sunt limitele tale. Bă, eu pot să accept, da? Avem da și nu. Pot să accept. Nu trebuie să te întrebi, pentru că nu asta vreau să spun. Tu intuitiv știi dacă
Cu ce vine cineva în viața ta? E pozitiv sau e negativ? Tu știi, da? Ce te face să nu pui piciorul în prag când trebuie să pui piciorul în prag? Tu știi, din nou aici vorbim despre tine, da? Așadar, nu trebuie să stăm într-o extremă sau în alta, să ne protejăm sau să nu avem încredere în nimeni altcineva în viața noastră. Nu așa trebuie să ne trăim viața de acum înainte sau să fim plini de venin. Nu! Pur și simplu trebuie să ne ascultăm intuiția în momentul în care intuiția zice băi, nu o lua pe acolo, că pe acolo e o groapă și te duci în ea. Ca să nu te mai umpli de venin și să stai să te plângi toată ziua, bună ziua de celălalt sau de viață, că uite ce mi-a făcut viața. Nu! Dacă tu cu intuiția ta nu te limitezi și nu spui, hei, frânează-te, n-are cine să te frâneze. Aici putem să vorbim la infinit, aici facem psihologie pe canalul ăsta pe degeaba dacă nu învățăm. Da? Așadar, pregătire, preparare, aici e ca și cum, domne, pregătește-te să devii o persoană puternică, nu o persoană care să trăiască într-o extremă sau în cealaltă. Nu pot să spun altceva. Asta îmi transmite mesajul ăsta acum. 3 de pământ, 3 de monede. Vine cu mesajele talent, recunoaștere și colaborare. 3 mesaje care le cunoaștem deja de câte ori vorbim aici explicând o carte. Cât de mult îți folosești, nu neapărat talentele, atenție. Mie aici vine să spun culoarea. Cât de mult folosești culoare în viața ta, în sufletul tău, pentru că aici văd mult negru. Aici avem o persoană care pictează în diferite culori. Aici nu există o singură culoare, da? Recunoaștere. Cât de mult recunoști, cât de mult îl recunoști și pe celălalt. De ce spun asta? De ce simt să transmit asta? Pentru că aici avem ultimul mesaj este colaborare. Cât de mult îl recunoști și pe celălalt că și el are culoare înăuntru lui. Cât de mult tragi la căruță împreună cu celălalt. Cât de mult încerci să colorezi această colaborare care poate pentru unii dintre voi se numește relație. Cât de mult? 3 de monede, cartea echipei. Dacă nu știm să jucăm în echipă, mai bine plecăm acasă sau jucăm singuri în această viață. Dacă nu știi să colaborezi, te mai băga în relații. Dacă nu vrei ceva serios, pentru că moneda înseamnă seriozitate, domne. Serios, palpabil. Dacă tu nu vrei ceva serios și nu vrei să colorezi frumos această relație și nu vrei să participi, să colaborezi și nu stai decât așa toată ziua cu gura pe ăla și îl faci din om de om, ieși, domne, din relația asta, pentru că îl omori și pe ăla cu veninul tău. Da? Puteți să mă înjurați cât vreți, puteți să aruncați cu pietre mine câte vreți. Nu pot strica altceva. Mare atenție! Ești îndemnat să colaborezi, ești îndemnat să colorezi, ești îndemnat să îți folosești toate resursele din tine, pentru că de-aia este cartea talentelor, resursele din noi înșine. Folosește-ți resursele pentru a pune din nou culoare în viața ta, nu pentru a negri, nu pentru a învenina, nu pentru a omorâ. Nu contează ce s-a întâmplat în viața ta, ai devenit mai puternic. Asta este probele prin care trecem în această viață. Fiecare dintre noi avem probe, provocări, lecții. Nu am venit pe pământul ăsta ca să stăm așa, să ne uităm la cum trec 24 de ore din viața noastră pe degeaba, ci trebuie să facem treabă, dragii mei. N-am venit degeaba, am venit să facem ceva pe pământul ăsta.
Așadar, tot ce ai trăit, toate experiențele tale au fost ca să te facă mare, ca să te facă o persoană puternică. Pune mâna și cu tot acest bagaj cu care, sau tărie, forță cu care te-ai ales în urma acestor evenimente urâte, pune-le în practică și colorează-ți viața de acum înainte. Da? 6 de spade, 6 de aer, vine cu următorul mesaj, următoarele mesaje, ușurare, ușurare, speranță și mergi mai departe sau treci mai departe. Da? Avem o persoană care se duce, în sfârșit ajunge să vadă insula aia, în sfârșit vede pământul, în sfârșit vede ceva sigur, pentru că prea multă apă, prea multă emoție, prea mult ocean, a stat prea mult în larg și nu mai vedea pământul, pierduse pământul. Da. Multă agitație, multe traume probabil pentru unii dintre voi, multe s-au spus, multe s-au atacat. Au atacat inima aici. Pentru că emoțiile noastre ne vorbesc despre ceea ce am simțit. Da? Dar aici e ca și cum, ok, e momentul să te ușurezi de ce s-a întâmplat. E momentul să te liniștești. E momentul să ai speranță din nou. Pentru că avem mesajul speranță aici. E momentul să ai speranță din nou că poți să depășești această perioadă. Da? Nu pot să zic altceva. Asta este ceea ce aceste mesaje vor să vă facă să vedeți. 10 de cupe avem aici, poftim. Deci, dacă tu tot stai și te plângi aici, că aoleu, ce relație de rahat am, numai prostie mi ies din gură acum. Aoleu, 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 nu. Finalitatea acestei perioade, că a fost o perioadă de rahat, asta e, dragii mei, a fost o perioadă karmică pentru toată lumea, nu doar pentru voi. Ok, acum, Doamne, Doamne, Universul, viața zice da, dar tu dacă stai negru pe dinăuntru, da, și nu renunți la veninul ăla, tu o să manifesti din nou pe negativ, ca să ne înțelegem că poate nu ți-a rămas clar ce am vrut să zic până acum. Dar toată această etalare te duce la 10 de cupe, care vine cu următoarele mesaje. Familie, iubire și binecuvântări. Vrei asta sau nu? Dacă vrei asta, pune mâna și ascultă video ăsta până când o să-ți intre bine în cap ce ai de făcut. Că poate n-ai înțeles încă. Nu mai am altceva pentru voi. Vă iubesc chiar dacă sunt atât de rea cu voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.